Bună ziua, oameni faini! Astăzi o să continuăm seria relații și anume vreau să fac o continuare la videoclipul care vorbea despre dansul între ceartă și împăcare. Și vreau să vorbesc despre ce anume se poate întâmpla într-o astfel de relație atunci când una din persoane vine în terapie. Să zicem că persoana care este victimă vine în terapie și înțelege pe parcursul terapiei că stă acolo unde nu este ok pentru ea. De asta și vine în terapie, da? Dar pe parcursul terapiei se întâmplă niște elemente. Îi crește estima de sine, încrederea în sine, înțelege că merită mai mult și începe să simtă o furie față de partener din poziția de victimă, umilită, față că a stat și începe să-și amintească ce i s-a întâmplat și să nu-i ierte. Da? În momentul ăla se poate întâmpla despărțirea. Da? Dacă ambele persoane cresc cumva și sunt dispuse la schimbări, la conștientizarea unor comportamente, la reglarea lor, la ascultarea de sine, de o parte și de alta. Haideți să ne închipuim că fiecare din parteneri este la un capăt al pixului, da? Fiecare face un teren până la jumătate unde țin eu mâna, da? Atunci când eu fac 3 sferturi, o să fiu frustrată, chiar că nu mă pune nimic, o să fiu frustrată că am dat mai mult și că tu nu mă recunoști și nu ești nici atât de iubitor cum aș presupune eu la ce ți-am dat. Iar tu o să trăiești și tu poate o senzație, dacă ești vorba de masculinizare sau de comoditate, este foarte bine așa, sau de dependență, pentru că eu știu tot cam ce se întâmplă în relație, în casă, facturi, toate lucrurile astea. Deci de câte ori se calcă un teritoriu, există niște cumule de emoții care nu sunt echilibrate și nici nu aduc echilibru și claritate într-o relație vis-a-vis de rolurile partenerilor. Toți avem masculin și feminin, da? Dar este evident că o femeie care are mai mult masculin nu o să găsească un bărbat care are mai mult masculin. O să găsească o persoană dispusă să îi lase controlul, da? Că masculinul ei îi cere. Și atunci femeia respectivă o să se plângă că a luat un bărbat care nu ia decizii, este moale, ea este persoana tare din relație, ea face, ea inițiază, ea conduce, ea controlează. Dar ea a intrat în relație și are un beneficiu că poate să controleze, e puternică, independentă, etc. Da? Nu intrăm acum chiar atât de mult. Vreau să zic numai că atunci când se intră în terapie, crescând niște elemente caracteristice ale noastre, cum ar fi încrederea în sine, stima de sine, faptul că înțeleg că într-o relație lucrurile ar trebui să fie echitabile și pentru mine, nu mai sunt dispus să dau ce dădeam până atunci, își cer altceva. Și tu care n-ai intrat în terapie și aveai un setup al nostru, al obișnuinței noastre, evident că ești nedumerit, chiar frustrat, că eu încep să zic nu la cerințele tale sau nu mă mai duc să fac unele lucruri care altădată intră în responsabilitatea mea. Apar tot mai multe certuri, poate duce și la despărțire. Dacă duce la despărțire și persoana nu termină într-un mod optim procesul, neapărat terapeutic, procesul cu sine, adică optim înseamnă să ajung la iertare, la înțelegere, acceptare și iertare a partenerului, relațiile o să escaladeze pentru că ea o să aibă foarte multă furie și atunci luptătorul pe care tu l-ai creat arătându-i tot timpul umilințe persoanei, o să se revolte foarte tare și ai creat un luptător foarte bun. O să știe să te urască și să se bată cu tine, cu toate armele pe care le-a văzut la tine în atâta timp. Da? Tine vorbesc de agresor și victimă. Da? Și când o să fie întoarcerea aceasta, este foarte greu să oprim prăvălirea bulgărului. De fapt, furia nu este pe partener, furia este pe mine, că ți-am suportat atâta timp lucrurile astea, că m-ai lăsat să mă umilesc. Eu m-am lăsat singură, dragilor, să mă umilesc. Eu am stat în relație, nu m-a ținut nimeni cu forța, da? Vorbind de cazuri extreme, da? Eu am stat și
într-un final, trebuie să înțelegi că în procesul terapeutic sau cu sine se ajunge ca furia aceasta să înțelegi că este pe tine. Când ne oprim la jumătate, furia o să se ducă spre celălalt și vedem ce se întâmplă, foarte multe divorțuri sau căsătorii care se destramă și nu mai termină dinamica dintre ele, eventual au și copii de împărțit și un program comun și lucrurile astea se transmit și nu reușim să ajungem la o înțelegere și la civilizație. Da? Bine, cam atâta ca să închei dansul de care vorbeam cu împăcări și certuri. Bine, dragilor, să aveți o zi frumoasă cu tot ce vă doriți voi în ea.